Tatălui și al Fiului și al Sfântului. Amin. Slăvenit să fie Domnul Iisus. Nu știu cum să mulțumim Domnului mai mult, atât pentru iubirea sa nespus de mare, cât și pentru prea iubitul nostru Părinte Iosif, care, chemându-l Domnul în slujba sa, a lucrat cu atâta osteneală, trudă, jertfă, chinuit, vorbit pe nedrept, disprețuit, înjosit, numit de mai marele său în tot felul, chiar și de confrații săi, neînțelegând lucrarea aceasta divină de revelație dumnezeiască, de înnoire a vieții, de schimbare a vieții, chiar dacă se mergea la biserică. Poate duminică de duminică, sau chiar se împărtășea și cu trupul și sângele Domnului. Așa cum zice Părintele Iosif, unii se împărtășesc, dar nu-L cunosc pe Domnul. Aceasta va fi judecata Domnului, nu este a noastră. Și cu toate aceste greutăți și nedreptăți, a lucrat, fiind de plin încredințat că adevărul este de partea sa și că tot ce Domnul i-a vorbit, l-a încredințat, așa cum răspundea mai marele său, eu n-am scris nimic de la mine, n-am făcut nimic de la mine, decât ce Duhul Sfânt mi-a dat. Dar el nu-l putea înțelege, căci cuvântul Domnului din Sfânta Scriptură, care spune omul firesc, nu poate să înțeleagă lucrurile duhovnicești, pentru că ele trebuie înțelese duhovnicești. Și el, dacă este firesc, nu-l înțelege. Poți să fii și teolog, și mai mare teolog, așa cum nici Nicodim nu înțelegea. El, așa cum a spus Domnul, tu care ești învățătorul lui Israel, tu care înveți pe alții, tu nu pricepi, dar tu ce înveți? Mă bucur așa de mult prin lumina care mi-a dăruit-o și mie Domnul, nu ca laudă spun, spun și eu ca Părintele Iosif, nu mă compar cu Sfinția sa, e parte de mine. Dar, în același simțământ, că a lucrat și la viața mea. Și dacă zice Sfântul Apostol Pavel, și eu cred că am Duhul lui Hristos, și eu într-o mică a mie sau a miliardă parte, și eu cred că am Duhul lui Hristos. Poate alții nu mă cred. Cum nici pe ei nu iau. Și această stare de neînțelegere dintre prea iubitul nostru Părinte Iosif și mai marele său, nu l-a făcut să se despartă de biserică. L-a făcut să apere adevărul din biserică. Noi suntem chemați la aceeași lucrare. Și dacă nici Nicodim nu înțelegea, cum nici mai mare sau nu înțelegea, Domnul a spus lui Nicodim că trebuie să ajungi la această stare. Chiar dacă înveți, tu n-ai ajuns să te naști din nou. Și trebuie să te naști.
M-am dus cu mintea citind aceste adevăruri la smerenia prea iubitului nostru Părinte Iosif, care i-o dădea Domnul și rămânea așa de liniștit și răspundea mai marele său: eu așa am primit de la Domnul, eu așa am simțit această schimbare a vieții mele, dar aici în biserică, și doresc ca toate luminile din biserică să se aprindă. Eu voi rămâne aici, chiar dacă voi mă veți numi pene de aici, cum veți vrea, eu tot aici voi rămâne și tot aici voi spune la tot poporul că aici să rămână, ca să primească cu adevărat lumina nașterii din nou, schimbarea vieții. De aceea mulțumim de mii de ori și mulțumim și ție, drag și prea iubit Părinte Iosif, că ai fost așa de luminat și ai putut să rămâi neclintit de pe stânca pe care te-a așezat Duhul Domnului și ai învățat mereu poporul, orice s-ar întâmpla cu mine, voi să rămâneți statornici în biserică. Aici ne-ai chemat, Domnul. Ce greu este când aperi un adevăr adevărat și ești de neînțeles. Așa m-am gândit, potrivit cu această Evanghelie și cu un cuvânt din meditația fratelui din Comora Psalmilor, să ne mângâiem și noi sufletele. Nu vorbim, ci înfăptuim, cum și Părintele nostru, drag Iosif, a înfăptuit ceea ce a vorbit și a iubit, chiar pe vrăjmașul ăsta, enorm de mult. Oricine va ajunge la această stare divină, de creștere duhovnicească, după ce a primit naștere din nou, îi dă Domnul puterea aceasta, care la oameni este cu neputință, să iubească chiar și pe vrăjmașul său. Pentru că prin Duhul Sfânt, care îl primește și îl luminează și îl înnoiește și îl face un om nou, el privește dincolo de om. Privindu-l cu milă pe om, că este făptura Domnului, vede în spatele lui pe demonul groaznic care îl chinuiește. Și el nu are nimic cu omul, că e făptura lui Dumnezeu. El are cu demonul care îl chinuie pe bietul om, mai mic sau mai mare. De aceea doresc ca să citesc aceste cuvinte care le-am auzit și noi la Sfânta Evanghelie de astăzi, căci stau așa și mă gândesc cum pot ca un frate ostaș să zic așa cu mic excepții, bolnav, sau grav soția, sau copilul, sau mama, nu suntem oameni fanatici, suntem cu lumina Duhului Sfânt, să ne ajungem la biserică dimineața. Nu se poate un frate ostaș altfel. El n-a înțeles încă oastea. Și mi-a plăcut foarte mult cuvântul preasfințitului Daniel, când am fost la nuntă la Corocăiești la Suceava, frații ostași sunt dimineața la frângerea trupului, nedespărțit, iar după amiaza la frângerea cuvântului. Odată ce ne vede așa și pe noi, chiar dacă ne vor vorbi de rău, e treaba lor. Dar când nu ne văd și ne vorbesc și au ei dreptate, e vai de noi. De aceea să fim foarte atenți în calea mântuirii și a învățăturii pe care o dăm altora. Mai ales noi ca frați lucrători, chemați din mila Domnului, din îndurarea Lui, din milostivirea Lui, ce învățătură dăm la popor? Nu că mă pierd eu sau noi, vom pierde și pe alții care ne urmează spre noi, spre lumină sau spre întuneric. E greu, deși a zis Sfântul Apostol Iacob, nu fiți mulți învățători, veți avea o grea răspundere. Și totuși, iată, noi venim și întrăstim aici. Știe Domnul gândul, dorința, sinceră cu ce venim aici.
mă gândesc, e lucrarea Domnului. Ia Domnului, noi suntem chemați în ea. Asta mă face să mă ridic, să vin cu toată smerenia, să nu rămânem, cum spuneau frații noștri, frații Vasică. Fraților, suntem într-o adunare de mulți, toți stăcem. Aceasta m-a făcut mereu să mă gândesc, Doamne, dacă vin la adunare și nu are nimeni să spună un cuvânt. Poate unii frați din smerenie, poate alții nefiind pregătiți să mă pui să lucrez. La aceasta m-a chemat. Nu la odihnă, nu la ședere, ci la muncă, la trudă, la osteneală. Și aseară vorbim cu un frate, în legătură cu simțământul pe care l-avea Sfântul Apostol Pavel, care era științat de Duhul Sfânt că din cetate în cetate îl așteaptă lanțuri, bătăi, chinuri, foamete, dispreț, închisori. Peste toate acestea, trecând, a zis așa, și vai mie, și vai mie, dacă nu vestesc Evanghelia lui Hristos. Gândind, după ce am discutat, este mai presus decât orice vaiul acesta, care nu se compară cu toată suferința care o avea trupul față de vaiul acesta, dacă nu vestesc Evanghelia. Asta nu înseamnă că vin aici să vestesc, nu. Peste tot, oriunde sunt, să-L vestesc pe Domnul. Dragi surori, iubiți frați, oamenii au nevoie de Domnul Iisus. Nu știu cum să-L las. Sufletul e din Domnul Dumnezeu. Sunt unii care pot, într-adevăr, nu ne primesc. Dar sunt unele suflete cu care vorbim, primesc cuvântul. E așa, Domnul Dumnezeu. Așa trebuie să-L urmăm și noi pe Domnul. Mergi noi la biserică, dar nu înțelegem așa. Mă, ta ești tot creștin ortodox. Tot creștin ortodox sunt. Dar noi nu înțelegem așa. Acum, într-o zi a venit un preot care am avut probleme cu sfinția sa la început și vine să cumpere ceva și îmi zice, Domnule Dumnezeu, Părinte, prea mult spune, frate, sau fiu după mine, cum vreți să mă numiți, ești un Domn. Dar mă ierți? Dar de ce spui? Știi atunci când te-am numit că ești sectar, ești un eretic, ești... Cum să nu vă iert, Părinte, să mai pune problema sau un om al Domnului să nu ierte? Dar nu mi-a spus niciun cui în banul și chiar dacă îmi bătea sau o corună de spin pe cap. Eu sunt ator să vă iert. Domnul a spus, iartă-i Tată că nu știu ce fac. Tot așa ai rămas cu Scriptura, cum să fiu altfel? Noi numai așa putem, răbdând, suferind, tăcând, cum ne-a spus Domnul, cum am să citesc, putem avea mulțumirea noastră sufletească, chiar dacă alții nu o să aibă. Dar noi o să o avem împlinind cuvântul. Și zice aici, Domnul. De la Sfântul Luca, Evanghelia, capitolul 6. Citesc de la versetul 27. Dar eu vă spun vouă, care mă ascultați. Aș fi un retoric înapoi. Dar cine nu l-a ascultat pe Domnul? Care ar fi trebuit tot să-L asculte pe El. El era fără de vină. Noi avem vină. El era omul Domnului, era Domnul Dumnezeu. Și totuși aici zice, care mă ascultați? Hai să înțelege că nu toți îl ascultau, chiar și pe Domnul Iisus. Și dacă spun mai departe cuvântul, nici pe noi să știți că nu toți ne ascultat. Oricât am spune noi, oricum v-am arătat calea, tot nu ne ascultat. Dar noi suntem datori, trimiși de Domnul, să spunem așa. Că ne veți asculta, că nu ne veți asculta, că nu va asculta oastea, biserica, că nu va asculta, noi suntem trimiși să spunem așa.
Și cine va asculta, se va îndrepta. Iubiți pe vrăjmașii voștri. Faceți bine celor ce vă urăsc. Dacă stăm și ne gândim, învățătura aceasta nimeni n-a adus-o pe pământ. Nimeni dintre toți filozofii lumii. Singur Domnul Iisus a adus. Și dacă stăm și ne adâncim în această învățătură a Domnului Iisus, e o mare liniștire și o mare bucurie. Dacă avem vrăjmași, și avem, toți oamenii avem, și Domnul ne-a spus, iubiți pe vrăjmașii voștri, să le vorbești la oameni care nu cunosc pe Domnul, e prea de tot. De fapt, învățătura era de sus, de la Tatăl, așa cum a spus. Învățătura mea nu este de pe pământ, este de la Tatăl. Să iubiți pe vrăjmașii voștri. Avem de câștigat totdeauna. Și poți să ți-l faci pe vrăjmaș prieten, dar ne se cere această divină putere, puterea Duhului Sfânt, care poate să iubească pe vrăjmaș. Dacă ați avut și ați întâmpinat în viață vrăjmaș și ați avut putere să îi iubim, am avut de câștigat. Și din vrăjmaș iubindu-l, care era o stare grea dintre unul și altul, și ajungându-l să-l iubești, ți-l-ai făcut prieten. Și ți-ai bucurat sufletul și ai mai câștigat un vrăjmaș și l-ai scos din robia vrăjmașului demon. Deci făcând sau împlinind cuvântul Domnului Iisus, te fericești, nu te păgubești. Făcând așa, îți faci mai puțin vrăjmași și îți faci mai mulți prieteni. Și răptând și rugându-te și alergând la Domnul, poți din vrăjmași să-ți faci prieteni. Și este cu putință această lucrare. Nu-i cu neputință. Că dacă era cu neputință, Domnul Iisus nu spunea iubiți pe vrăjmașii voștri. Dar Domnul a făcut așa, a iubit. Și pe noi, care eram vrăjmași, ne-a iubit și a murit în locul nostru. Până acolo trebuie să ajungă iubirea noastră față de vrăjmași. Citeam articolul din Foaia Iisus Biruitorul, din ziua de astăzi, despre iubirea vrăjmașilor, și spunea acolo despre care ați citit-o, unul dintre împărați se porni să luptă cu un altul și îl prinsese prigonier pe acesta, prizonier, și îl chemase la masă. Citeam și nu-mi venea să cred. Se poate așa ceva. I-a dat să mănânce din vase de aur, iar el cu slujitorii lui în vase de lemn deoparte. S-a uimit și el, acest prizonier. Cum se poate așa ceva? Și din dușman l-a făcut prieten. De-a dat pe fiica lui să se căsătorească cu el. Stăteam, mă uitam asupra foii, mă uitam în mintea mea, mă coboram în inima mea. Doamne, oare ce citesc e adevărat? Oare ce citesc chiar s-a împlinit? Sau doar este istorie, doar este, știu eu, și istoria trebuie să fie adevărat. Nu venea totuși să cred și totuși acesta e adevărat. Fraților și surorilor, la ce lucrare suntem chemați? Dar dacă nu primim această stare de bine, de transformare și apoi să rămânem în ea,
să ajungem la statura plinătății de oameni mari în Domnul, nu vom putea. Că omul nu poate, nu poate. Doar Domnul poate. Și cine îl are mereu pe el, în viața lui cotidian, de zi cu zi, dimineața, seara, noaptea, la muncă, la vorbă, în piață, pe drum, pe stradă, se simte, așa cum spunea, Domnul este cu mine. Dacă îmi vorbesc de rău pe cineva, când îl disprețuiesc, când îl josesc, Domnul nu este cu mine atunci. Eu cum fac lucrarea? Cum îmi deschid gura? Cum vorbesc? Cum îl josesc? Cum disprețuiesc? Cum? Nu mai este Domnul cu mine atunci. El, Domnul, așa a făcut. Eu cum fac? Dacă sunt cu Domnul. Faceți bine celor ce vă urăsc. N-am mai spus eu aceasta, nu ca laud, dar spun și ca fapt. Poate trebuia spus eu ca să nu pot să fac. Cunosc un om. Și nu s-a pus de el. Cu poate de multe ori am pus. Mă ura și mă vorbea de rău. Și m-a rugat Domnul să-mi dea un prilej. Odată în piață cu niște roșii și odată la câmp cu un tractor. Și am avut o mare mulțumire. Știe Domnul să lucreze în chipul meu. Noi dacă ne rugăm, Doamne, dăm posibilitatea să dovedesc cum lăsesc că eu nu-i vreau rău. Cum s-a petrecut cu Sfântul David și cu Saul. Când Saul credea că David îi vrea răul, pentru că el era răul. Și totdeauna când tu sau eu sunt rău, am această gândire de la satana că fratele îmi vrea rău. Dacă nu l-am pe Domnul, nu pot să spun. Și atunci când i-a dat Domnul prilej să-l omoare, să-l ucidă pe Saul, când soldatele zice, ți l-a dat Domnul mâinile tale. Nu, nu, nu. Nu. Nu te atinge de unsul Domnului. Ce mare lucrare a făcut Domnul cu Sfântul David. Nu știm și noi să ne ferească Domnul, să nu vorbim de rău pe unul și Domnul. Să nu credem în grupă. I-a tăiat colțul hainei, a venit vremea când, Saul, uite, astăzi mi-a dat Domnul mâinile mele, vezi aici, este colțul hainei, puteai să fii ucis. De ce auzi? Sau de ce primești toate acele cuvinte? Nu știi că totdeauna vorba rea de la un om rău. Omul rău nu poate să facă toate vorbe. Cine bârfește, vorbește de rău, clevetește, disprețuiește, nu-i de la Domnul, poți să fie mama teologul și învățătorul și poți să fii marele predicator la oasea Domnului. Nu ești din Domnul Dumnezeu, să nu ne înșelăm. Cu Scriptura mână în fundul iadului. Fraților, surorilor, n-am venit să vorbesc, nu-i mai trebuie. Dacă îmi văd când frații îmi se ridică, mă topesc de gelozie. Am ajuns la această bucurie mare, să lucrez cu dragoste pentru Domnul, chiar dacă nu mă înțelegeți tot. Se va vedea în fața judecății toată inima și sinceritatea vieții mele, cum am dorit să lucrez pentru Domnul. Și atunci a spus, sau, Davide, tu ești mai bun decât mine. Citesc cuvântul, mi-e drag să-l citesc zi și noapte, dar vreau să și-l împlinez zi și noapte. Și când citesc acolo, Doamne, ajută-mă și pe mine să ajung așa, să spună și despre mine vrăjmașul, tu, Viorele, ești mai bun decât mine. Mă lupt, mă străduiesc, jertfesc, mă rog, știe Domnul rugăciune. În seară, în noapte, când ne plecăm pe genunchi, nimeni cu noi decât Domnul. Cum mă străduiesc să împlinesc cuvântul Domnului ca să îl bucur pe vrăjmașul meu? Că mi-e milă, dar nu mie mi-e milă ca om, ci Domnului din mine e milă că e făptura Lui și prin Duhul vezi dincolo de om. Și l-a câștigat într-un fel, dar până la urmă Saul tot nu l-a putut primi. Bine și privi pe dar. Cum zicea fratele Traian, dragostea mea, jertfa mea care a făcut-o pentru acest om, nu-i dau nume, mi-e greu să-i dau. N-a putut să biruiască Duhul care îl stăpânea pe el.
Și a rămas în continuare un vrăjmaș al lui Dumnezeu. Dându-i din pâinea sa, din banul său, din haina sa, din dragostea sa. Să-l ajute, să-l ajute. Așa trebuie să facem, mai departe va fi voia Domnului. Și am spus cu acest om, mă tot vorbea de rău, în tot felul. Și m-a rugat Domnul, Doamne, dă-mi posibilitate. Și odată am venit, cum veneam noi de la când cu utilajele, și s-a stricat mașina, tractorul. Mă dau jos, ce faci, cum faci, ce faci? Uite așa, așa, ai o șufă, n-am, ai cam eu una. Mă pun, duci acasă, la șez acolo, nu-i vinea să creadă. Că doar auzim și noi când ne vorbește cineva de rând sau de bine. Și-i spune soții, măi, știi, mă, nepotul, mă, el m-a zis acasă, tractorul. Mă, și n-am vorbit de rău așa de mult. Nu ți-am zis? Nu el de bine, tu ești de bine, tu ești rău. Dar știți câtă mulțumire am avut, și citim din fratele Andrei, când am putut să înfăptuiesc aceasta. O mare bucurie în sufletul meu. Și ori de câte ori vei iubi pe vrăjmașul tău, nu ai regrete. Sau să faci bine celor ce te urăsc, nu ai regrete. Te umple de bucurie. Și ziceam, Domnul îngăduie acestea să ne vadă credința noastră, să ne încerce credința noastră. Să vedem, putem noi să iubim, putem noi să facem bine ce ne-și facă rău. Ca să ne încununeze acolo, Domnul. Nu, El nu ispitește ca să ne facă rău. Îngăduie vrăjmașului să se arate cum m-a făcut cu dreptul eu. L-ai văzut pe dreptul meu eu. Da, nu este nimeni care. Păi dacă l-ai binecuvântat, ia de-l pe mâna mea. Știa Domnul cine era eu. Ia numai de sufletul lui, să nu te atingi. De viața lui. Și a început. Și când citeam acolo, mă cutremuram. Cât e de nemilos satan acesta când Domnul îi dă voie asupra unui om, familiei, societate, țară, să-și iei Domnul mână. Cum a început vrăjmașul să iei copii, averile, tot boală grea. Și totul zice, n-a păcătuit cu nimic dreptul eu. N-a păcătuit cu nimic. Poate vine și la noi anumite stări de boală, de necazuri, ne ia copiii, soțul, soția și altele. Domnul nu ne vrea rău. El ne vrea binele nostru, dar noi nu le putem face. Binecuvântați pe cei ce vă blastă. Aici am căzut odată, spun și cădere, numai. Fiind odată cu fratele Traian, cu fratele Lambi, despre maiorul care l-a închetase, mi-era și mie rău, că de ce doar nu a făcut rău fratele Lambi? Când a venit Revoluția, îi zic, acum trebuie, mergi la el și să-i spui de tot. Și zic, frate, nu, frate, nu. Eu m-am rugat Domnului ca să-l poată ierta. Atunci am primit o pală. Vedeți? Noi avem și coborâșul, mă urcușul. Dar Domnul este bun și ne iartă. Dar noi să ne întoarcem iarăși la El. Era vorba despre maiorul intrus. Rugați-vă pentru cei ce se poartă rău cu voi. Rugați-vă pentru cei ce se poartă rău cu voi. Acesta este cuvânt. Noi aici învățăm. Cum mergem copiii la școală, am mers și noi, și învățam. Dar zice acolo, teoria ca teoria, practica mă omoară. Noi aici am citit, noi aici am spus. Spusul, credeți că ne va face viața veșnică? Nu. Când a zis Domnul, vă spun vouă celor care mă ascultați, adică a asculta înseamnă a împlini, iar a auzi, a nu împlini. Care m-a ascultat? Să facem așa. Mai citesc poate că alți frați când se vor uita. Vreau să citesc un cuvânt aici, din 26 septembrie, dar eu alerg la rugăciune. Am spus fiecărui frate osar să aibă măcar minimul ce este oastea Domnului, comara psalmelor, pe lângă Sfânta Scriptură, nu mai zicem
să citească ceva din ea, să se hrănească. Vă spun din comoara psalmă, am o mare bucurie. Ani, zeci de ani am citit-o și o citesc continuu și nu mă satur. De cât citesc mereu, eu mai subliniez ceva aici. Altă descoperire este și o altă descoperire. De obiceiuri, de câte ori unui om îi se pare că este lovit pe nedrept, ori bârfit și învinuit fără temei, ori judecat și osândit pe nedreptate, acel om îndată este ispitit să alerge la apărare și la răzbunare, la dreptate și la despăgubire. Numai cel cu adevărat credincios, să fim atenți, al cărui cuget este și se străduiește să fie, foarte minunat, frate, este și se străduiește. Poate ne străduim și noi, poate n-am ajuns că suntem. Curat înaintea lui Dumnezeu, numai acela va face altfel. Numai acesta, simțindu-se adânc nedreptățit, nu va alerga la dezvinovățiri sau la judecăți, nici nu va alerga la ceartă și la revanșă, ci va alerga la rugăciune. Și va spune, Doamne, ai milă de fratele meu care m-a vorbit de rău, nefiind eu vinovat. Că sufletul lui s-a acoperit de vina unei judecăți nedrepte. Ioan 8:15. Asta e prima parte. Și iarăși a doua parte. Iar dacă va avea totuși o vină, atunci se va ruga. Doamne, merit să-i spășesc în felul acesta vina mea. Chiar dacă n-ar fi atât de mare și n-ar merita o așa de astfel judecată. Căci dacă suflă pe nedrept, ispășindu-o aici, nu va fi judecată dincolo. 1 Timotei 5:24, când păcate unor oameni merg înainte la judecată. Adevăratul credincios va alege totdeauna alergarea la rugăciune. Acolo, stând la picioarele Domnului, inima lui se va liniști și gândurile sale limpezite vor găsi măsura răbdării, a tăcerii și a răspunsului său la învinuirile aduse. În rugăciune va afla calea cea bună pe care trebuie să o urmeze față de cei care au răspândit și răspândesc lucruri neadevărate despre dânsul. Va căpăta puterea de a înțelege și de a ierta pe toți vrăjmașii și bârfitorii săi și va căpăta milă și iubire pentru ei. Ce mare adevăr! Ce mare! Mai săr că poate este prea târziu. O, ce fericită este inima care e totdeauna gata să alerge la rugăciune. Căci ori de câte ori este lovită și bârșită, nedreptățită și păgubită, sau înșelată, amenințată sau zdrobită, aleargă îndată la rugăciune și își caută la picioarele crucii lui Hristos liniștirea și vindecarea, mângâierea și despăgubirea, apărarea și dreptatea ei. O, ce minunat știe harul Domnului nostru Iisus Hristos să-i dea inimii rugătoare toate acestea împreună cu cea mai negreită și mai dulce bucurie a dragostei lui răsplătitoare. Și acum, încheiind citind acestea. Dragă suflet cititor, dragă suflet cititor, mie îmi spune, eu știu că și tu ai fost de multe ori lovit și bârfit pe nedrept. Dar nu știu de câte ori ai alergat atunci la rugăciune. Mă tem că mai degrabă ai alergat la altceva. Știu însă că dacă n-ai alergat la rugăciune, ci la răzbunare, niciodată n-ai putut găsi adevărata mulțumire și despăgubire pentru sufletul tău. Și eu am fost așa. Dar până când n-am alergat la rugăciune pentru iertarea celui care mă nedreptețea și până când n-am cerut Domnului puterea să iert din inimă și să-i cer cu iubire îndurarea pentru mântuirea vrăjmașilor mei, n-am putut simți pacea și bucuria sufletului meu. Și când pierdem pacea și bucuria, ce te mai încântă? Ce te mai bucură? Ce te mai fericești? Ce te mai mulțumești? Vorbeam odată cu un frate, să nu mai dau numele. Frate Viorel, ne-am întors la Domnul. Dar e greu să rămânem acum.
cum să fie greu? Luptele sunt mari, încercările sunt mari, dar dacă cu Domnul și cu frații, dacă rămâi, n-ai cum să te pierzi. Mereu trebuie rămas cu frații, în ascultare, în părtășie, în unire cu frații, n-ai cum să pierzi. Numai când te lupi de turmă, vine lupul și mănâncă mielul sau oaia care s-a despărțit de turmă. Însă când am făcut acest lucru în nesfârșită răsplătire, mi-a dăruit dragostea lui Hristos. Iar acum știu că nu poate fi o mai mare fericire decât a te ruga și a ierta. De aceea te îndemn, roagă-te și iartă. Roagă-te și iartă. Roagă-te și iartă. Spre fericirea ta, toate acestea. Aleargă neîncetat la rugăciune și la iertare, căci chiar dacă aceasta n-ar face niciun bine celui care îți fac ție răul, ție însă îți va da bucuria și răsplata cea mai fericită și aici și în viața cea veșnică. Încearcă și vei vedea. Amin? Slăvit să fie Domnul Iisus.